Salutare tuturor! Astăzi o să mă joc Geometry Dash. O să vorbesc fără o să dau sunetul, cum se zice, încet, pentru că nu mă aud deloc. Dar și hai să nu mai stau la discuții, dar astăzi o să mă joc Geometry Dash. Dar am făcut să 3 nivele pentru că mă plictiseam. Dar hai să ne jucăm acum, da? Hai să ne jucăm acum, că... Man, eu nu spamam atunci, că am apăsat deodată click și space și o sărit singur, eu fără să apăs click sau space. Gen. Ok, da. Cum se zice? Haideți, da, ok, am voce de copilandru. Da, ok, hai să nu mai fiu așa de cringy să joc, da? Ok, hai să fac și o promovare la un youtuber, nu știu ce youtuber. Clorna. Abonați-vă la Clorna, face niște videouri tari. Sper ca astăzi să posteze cu Daisy, da? Eu când filmez Amu, deci filmez Amu și o să-l postez Amu, da? Deci astă seară, nu știu cât e, cred că e joi, astăzi joi, sper să posteze cu Daisy, da? Man, am făcut 5 episoade, man, deci de la ultimul episod cu Daisy am mai făcut încă 5 episoade. Dar nu cu Daisy, man. Haide, Clorna, te rog. Bun! Hai, speedrun. Bombastic. Ok. Reclamă? Tigaie, mamă, ce trebuia mie o tigaie, mă? Cât, mă? 100? 600 de lei pentru o tigaie? Du-te, mă, de aici, bă, cu tigăile tale, bă, du-te, bă, eu... Ok, cum ies? Da, așa. Ok, haideți la următorul. Sper că mă bine că am filmat fără căști, că am vrut să o testez, da? Ok, cred că așa trebuie să vorbesc. Da, pentru că am fost de copil. Dar mai bine nu vorbesc așa, gen... Da, ok. Eu n-am sărit acolo, man. Mi-a stricat jocul, man. Ok. Vă știați că pot să fac beatbox? Ia. Da. Pot să fac, dar când vrea corpul meu sau gura mea. Haide, fain frumos. Da, ok. Haide. Deci, mă mir cum nu m-am enervat până acum că... Bine, de ce să mă enervez? De ce să mă enervez? Că... Da. Vai. Ce mod de copil prost a putut să mor. Deci să mă dau de acel pătrat, că jocul ăsta e făcut numai din triunghiuri și pătrate și forme geometrice, că Geometry Dash se numește jocul. Bă, dar... Gata, nu mai am voie să spamez, nu mă dau click foarte repede. Tocmai am spamat. Da? Oh, vai, ce joc terminat, man, de la groapa de gunoi. Îmi pare rău că mai nervos, dar așa sunt eu de fel, da? Ia,
Mă, dar hai, mă, te rog, omule, omul. Mă, dar stai că și eu trolez, mă, serios, mă, și eu trolez, mă, dar... Hai, mă, te rog. Haide. Haide, ue, haide, bine, bă, să... Cum zice simplistul? Haide, ue... Am uitat, ceva. Și în regulă cu tine, e... Numai atât, așa, gen, da. Ok. Ok, da, haideți. Haide, fain frumușel, mitel. Pădorul pitanul. Bă, vă știați că... Că ce? Man, nu știu ce să zic, man. Eu doar zic, salutare tuturor. Astăzi mă joc Murder Mystery 2, că n-am avut alt joc pe care să joc. Bă, dar numai atâta zic, man. Oh my god. Bă, deci eu de-a mult înainte așa să încep intro-urile. Salutare tuturor, astăzi o să joc Roblox. O să mă joc Murder Mystery 2 pentru că n-aveam alt joc pe care să joc. Așa o să fac lucrurile. O să spun pentru că nu am avut alt joc pe care să îl joc. Cea mai mare invenție a omenirii. Aceste... Stai. Astăzi o să mă joc pentru că nu am avut alt joc pe care să îl joc. Mamă, 20 de cuvinte, bun! 20 de cuvinte. Bună dimineața, da, bine, gata. Ne-ați spus bună ziua, nu vrem mai mult, da? Ok. Deci, haideți să vedem, mai jucăm ăsta și gata, man. Sau poate o să mai jucăm și celălalt, cine știe, poate. Ok, da. Ok, eu am descărcat pe laptop varianta de pe telefon a Geometry Dash-ului. Varianta de pe telefon, da. Și nu prea merge destul de bine, gen. Merge bine, dar nu merge destul de bine. Mamă, asta e tehnica mea. Mă duc numai pe sus. Numai pe sus mă duc aici. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Hai, mă, că eu știu deja, mă, că eu... Ce? Mă, da, du-te! De dimineață tot te suci, o să fac la Crăciun, răspunde, sau nu știu cum, că altfel nu te mai sun, sau nu știu cum. Da, ok. Vă știați că eu pot să inventez melodii pe loc? Ia uitați. Eu mă duc la plimbare, să iau ketchup, că mă duc la mare. Da. Gen, cam, cred că toată lumea poate să facă asta, gen, dar, da. Dar de ce am sărit? Oh my god, man. Deja 7 încercări, man. Mă dor chicioarele. Mă dor chicioarele. Mă enervează oamenii ăia care comentează la short-uri sau la TikTok-uri sau la reel-uri în care când oamenii gen ei comentează, lasă comentarii că cum se zice, că nu e adevărat aia și da. Mă, dar oamenii ăia zici că nu știu glumele, zici că nu au auzit un glumă în viața lor, și de parcă
Mă, eu îi spun o glumă, eu îi spun o glumă și el spune, dar nu e adevărat. Nu, deci eu îi spun că uh, uh, Nokia e mai tare decât iPhone. Mă, și el zice, ba nu, că iPhone e mai tare decât Nokia. Man, știu asta, știu, nu trebuie să-mi spui tu. Asta e o glumă, învață glume, că cred că nu știi ce e glumă. Dimineața tuturor! Bine ați venit la Școala de Vară, ediția 2026. Școală de vară, cine merge la școală de vară? Eu, mi-e vomit, mi-e scârbă, Dar hai, te rog, hai să terminăm și videoclip și lumea asta. Ok, Loki, Boki. Ok. Mouse-ul ăsta fă vreo 70 de lei, cred, cam așa ceva. Gen, mouse-ul ăsta are clicul bune. Da, ok, nu auziți, 100% nu auziți, dar... Da. Bă, da, deci cum am jucat Rivals, man. Deci să mor eu, deci 50% de videoclip, din tot videoclipul, numai tastele mele s-au auzit, man. Deci numai tastele mele s-au auzit, man, atunci. Deci, man, eu vorbeam și se auzeau tastele mai tare decât mine, man. Man, cât de gălăgioase sunt tastele astea, man. Haide, bam, schimb de bam. Ce am să... De ce am sărit? De ce am sărit? Mă, deja devin. Da? Deja devin. De eu fluier, eu nu pot să fluier să suflu. Eu trag în mine aer ca să fluier. Vă știați? Adică eu am tras aer în mine. Gen și așa eu nu pot să suflu. Da. Tocmai acum vreo, nu știu, 5 minute sau 10, am primit ro alert, nu știu la ce, că pe mine nu mă interesează ro alerturile, da? Parcă era alert extremă, dar nu știu ce. Da, ok. De dimineață tot te sun și am să fac până la Crăciun. Răspunde, mai ai 15 secunde. Te sun până la noapte și apoi până la 7. Răspunde, mai ai doar 5 secunde. Sau, nu știu cum era. Eu nu știu melodii, gen. Eu, când aveam 5 ani, ascultam melodii numai din alea pușcate rău. Gen cu... Nu spun. Nu spun, mai bine nu spun pentru siguranța mea. Mă, da! Nu! Școala de Vară, ediția 2026. Pentru nimica. Cine vrea să meargă la școală de vară? Dar hai, Doamne, vă rugăm. Nu vrem să mergem la școală de vară. Mai bine stăm toată vară și stăm acasă și mergem la mare și merem în vacanțe, man. De ce să merem la școala de vară, man? S-a săturat toată lumea de școală. Mai vrei să faci școala de vară în vară? Ei, că mai vrei să mai faci școală când e vară? Ei, că, man, ne-am săturat toți de școală. Ce dâră las după mine, o dâră. Man, îs eu daltonist sau dâra aia era mov? Man, dâra aia la capăt
era mov. Și când era în spatele meu, era galbenă, nu? Mi pun niște întrebări și un șobolan care nu mai are o mână ar putea să răspundă. Da. Ok. Ok. Ok, hai, man, te rog. Te rog, omule. Te rog. Dar vorbesc destul de încet. Nu mi se pare că vorbesc destul de încet. Haide, man. Haide. Oh my god. Ok. Te rog, nu o reclamă cu doamna aia, te rog. Școala de vară, ediția 2026. Da, ok, nu ne pasă, doamnă, v-am spus că nu ne pasă de școală de vară, da? Și hai să mai discutăm asta, că... Mă, parcă ăsta era atunci când te întorci cu capul în jos, nu? Ok, știi ceva? Am vrut să dau melodia, dar îmi pare rău. Nu o să mă aud, v-am zis. V-am zis sau nu v-am zis? Mi-am rupt gâtul. Cum pot să rup gâtul când sunt pătrat? Un pătrat n-are gât, adică n-are gât. Un pătrat este o formă geometrică și formele geometrice nu au gât, da? Bine, dacă faci un dreptunghi dacă pui un dreptunghi sub un cerc, o să faci un gât și un cap, da? Dar, man, deja muri de 9 ori. Chill out, man, please. Please, man, let me cook. Let me cook. Dar cine a vrut să... Bă, dar nu știu să vorbesc, mi se învârte limba în gură. Guli, oacea, lingangu. Da, ok. Hai, sunt pregătitos. Linganguli, oacea, lingangu. Linganguli, oacea, lingangu. Oh my god, man. Look. Dar ce bun ești, mă, uite-te la mine, ești cel mai bun, man. Uite-te la mine, uite-te. Bă, în România e cineva mai bun decât mine. 100%, e 1.000.000% posibil că e cineva mai bun decât mine, dar aș fi pe locul 100. Dar stai un pic. Dar, mă, stai un pic. Așa, mi-am pus scaunul. Mamă, încercare 13 asta. Da, ok. Păi stai, mă. Păi dacă acolo am murit de 14 ori, asta e încercarea, am murit 15, nu că dacă am murit. Da, Acești 8 în noiembrie. Suntem într-o continuă expansie. Bă, dar nu înțeleg, mă. Cine a inventat reclamele? Adică de ce aș vrea, nu pot să mă duc singur la nu știu, magazin și să-mi cumpăr singur ceva, chiar vrei să-mi arăți că e reducere la mandarine 80%, 30%? Nu-mi trebuie mandarine, eu nu mănânc mandarine. Adică, pot să mă duc singur la cumpărături să aflu că... Adică pot să mă duc singur la cumpărături să aflu că e 30% reducere la apă carbogazoasă. Mai filmează 20 de minute, hai mai repede, te rog. Mai încerc de 3 ori și gata. Nu mai opresc. 2 ori.
odată, eu nu mor intenționat, dar nu, mă jur pe degetul mic că nu mor intenționat, mă jur. Încă una. Încă două. Hai, mă, te rog. Da, ok. O să încerc data viitoare să bat levelul ăsta. Da, ok. O să încerc data viitoare să bat levelul ăsta, da. Și acum, ce să spun? Ne vedem data viitoare, nu uitați să dați like, share și nu, fără share, da, fără share. Like și subscribe și hai să ne vedem data viitoare. O, stați un pic. Hai, vă salut.